Produsul folosit deja de medicii din câteva țări a apărut în premieră și în România. Este primul tratament care poate produce celule stem, celule sușe, celule mamă pentru toate celelalte țesuturi endogene. Sunt produse de propria noastră măduvă. Medicii spun că ne îmbolnăvim atunci când sistemul nostru imunitar nu mai face față. Celulele stem adulte, spun specialiștii, constituie rezerva noastră pentru regenerarea celulelor distruse de diverse boli. Tratamentul pus la punct de medicii ungari este mai simplu și mai ieftin decât un transplant clasic de celule stem. Pacientul înghite o capsulă care conține o substanță ce ajută la regenerarea celulelor stem. Firstly, I think will carry out a revolution of the prevention and secondly, probably the therapy. Pacienții din Ungaria care au urmat deja acest tratament au fost mulțumiți de rezultate. Aveam dureri musculare îngrozitoare, nu puteam să mă mișc, mă simțeam slabă. Acum pot să mă deplasez singură și sunt abia la a treia cutie de amplificator de celule stem. Acum pot să merg fără nicio problemă, mă simt extraordinar.